Societatea Aparegio se luptă să-și recupereze banii de la abonații gorjenii. Aproape 12 milioane de lei are de recuperat distribuitorul de apă de la Răuplatnici. Cele mai mari datoriile au asociațiile de locatari din Târgu Jiu. La momentul actual avem de recuperat suma de aproximativ 6,6 milioane de lei de la asociațiile de proprietari, 2,5 milioane de lei de la populație și de asemenea 2,5 milioane de la agenții economici. Cea mai mare parte din această datorie datează de ani buni în care abonații gorjeni au consumat apă, dar au uitat să o plătească. Pentru a-și recupera banii de la acești răuplatnici, societatea Aparegio a acționat în instanță mai multe persoane fizice și juridice. În acest moment avem pe rol 40 de procese în ceea ce privește populația și agenții economici. În cazul asociațiilor de proprietari, Aparegio a evitat acțiunile în instanță, luând măsura de a le acorda asistență juridică administratorilor pentru a-i ajuta să încaseze sumele restante.